Dă jos numele tău de pe florărie, mi-a spus soacra mea, punându-mi șurubelnița în palmă în timp ce Bianca zâmbea lângă casa de marcat. Cristian nu m-a privit, doar a întins noua firmă pe care scria Bianca Flowers. Lidia, angajata mea, a scăpat foarfeca printre gălețile cu crini, iar eu am strâns cheia veche a mătușii Florica în buzunar. Ei nu știau că certificatul de moștenitor era deja copiat, semnat și aștepta într-un dosar albastru. Mânerul șurubelniței era rece și uns cu praf de pe peretele vitrinei. Îmi intrase în palmă ca o insultă mică metalică, exact cât să mă trezească din ultima mea iluzie. Deasupra ușii literele vechi, Florăria Adinei, tremurau sub degetele lui Cristian. Nu era prima dată când le atinsese, dar era prima dată când le atingea ca pe ceva ce trebuia smuls. În spatele lui geamul ud de la ploaia dimineții oglindea tramvaiul care trecea spre fabric. Iar în interiorul șopului mirosea a crini proaspeți, apă stătută în găleți și panglică de satin tăiată cu foarfeca. Bianca stătea cu coatele sprijinite ușor de teșghea, ca și cum teșgheaua ar fi fost deja a ei. Purta o bluză albă prea curată pentru o florărie la ora la care noi schimbam apa din găleți și avea un zâmbet subțire de femeie care a fost lăsată să creadă că o ușă se va deschide numai pentru că ea a arătat bine lângă ea. Nu m-a salutat. A mângâiat cu 2 degete casa de marcat, apoi a ridicat din sprâncene spre Mariana. Arată mai modern, așa a spus ea. Florăria are nevoie de un nume care vinde. Mariana Iancu, soacra mea, a primit vorba de parcă îi se adusese o icoană. La 62 de ani avea încă felul acela de a și ridica bărbia care transforma orice bucătărie, orice hol, orice prăvălie într-un amfiteatru al judecății ei. Fusese secretară la o școală, dar vorbea ca o directoare care nu ieșise niciodată la pensie. Îi plăcea să pună mâna pe lucruri pe chei, pe mape pe brațul lui Cristian pe scaunul de la casă. În dimineața aceea își pusese mâna pe numele meu. Ai auzit-o pe Bianca, mi-a zis. E tânără, știe ce se cere. Tu aranjezi frumos florile, Adina, dar numele tău nu aduce clienți și nici felul tău trist de a sta la teșghea. Cristian a tușit ușor. Nu ca să o oprească, ci ca să și facă loc în minciună. Nu dramatiza, e doar o firmă. Familia încearcă să ridice afacerea. Afacerea. A spus cuvântul de parcă florăria fusese un sac de ciment în curtea lui, nu moștenirea mătușii mele Florica. Eu păstrasem numele Popescu lângă Iancu nu din orgoliu, ci pentru că, în cartier, lumea mă știa ca fata Floricăi Popescu, femeia care deschisese prăvălia cu 2 găleți de la lele și o masă veche de lemn. De aceea, eram Adina Popescu Iancu pe acte, pe facturi, pe contractul de închiriere, pe carnetul de comenzi și pe certificatul pe care Mariana îl numea când îi convenea. O hârtie de la rudele tale. Lidia s-a aplecat să ridice foarfeca. Avea 41 de ani, părul prins strâns și obiceiul de a spune puțin, dar de a vedea tot. Lucrase cu mătușa Florica înainte să lucreze cu mine. Știa cum mirosea șopul în zile bune și cum suna casa de marcat când banii intrau cinstit. În dimineața aceea, când a ridicat foarfeca dintre găleți, a ținut-o o clipă prea mult în mână. Doamnă Mariana, a spus ea încet, poate ar trebui să așteptăm până vine Adina cu actele. Furnizorii au încă numele ei. Mariana i-a aruncat o privire tăioasă. Tu ești angajată aici, Lidia, nu notar. Este angajata mea, am spus. Atunci s-au uitat toți la mine. Bianca a zâmbit mai larg. Cristian a lăsat firma nouă pe teșghea cu literele roșii întoarse spre tavan. Mariana a făcut 2 pași spre mine și mi-a apăsat șurubelnița în palmă. Nu începe cu posesivele. Ai intrat în familia Iancu, nu într-un muzeu al mătușii tale. Dacă florăria asta vrea viitor, se face cum spun eu. Cristian are nevoie de un brand curat lângă el, nu de o femeie care stă cu degetele în apă murdară și miroase a crin toată ziua. Am simțit cum mi se încălzesc obrajii. Un client vechi, domnul Sever, care venea în fiecare vineri pentru 3 garoafe la mormântul soției, s-a oprit în ușă și n-a mai intrat. De la brutăria Oanei de lângă noi, clopoțelul a sunat, apoi s-a stins. Prin geam am văzut-o pe Oana Marinescu, cu făină pe mâneci, stând nemișcată lângă vitrină.
Toată strada știa să audă scandalul, fără să pară că ascultă. Cristian, am spus, tu chiar vrei să dai jos numele meu? El a respirat greu, de parcă întrebarea mea era o copilărie care îl deranja. Nu dau jos nimic al tău. Schimbăm prezentarea. Bianca ne ajută cu imaginea. Mama a plătit deja firma. N-are rost să faci teatru. Cu ce bani? Nu mi-a răspuns. Bianca și-a privit unghiile. Mariana a ridicat vocea destul cât să audă și domnul Sever din Prag. Cu bani de familie. Și tu faci parte din familie când te porți ca lumea. Nu am scos certificatul. Nu am strigat. Nu am aruncat firma nouă pe jos, deși pentru o clipă mi-am imaginat cum s-ar sparge literele acelea roșii lângă găleata cu crinii. Am ridicat doar șurubelnița, m-am urcat pe scaun și am început să desfac primul șurub al vechii firme. Metalul a scârțâit. Litera F din florăria s-a mișcat ușor, iar în pieptul meu ceva s-a rupt fără zgomot. Când am coborât, Lidia ținea deja o cutie de carton deschisă. Nu a spus nimic. A pus în ea fiecare șurub, fiecare bucată mică de plastic, ca și cum aduna o dovadă. Bianca s-a apropiat de raftul cu bujori și a atins o floare albă. Pentru deschiderea nouă, a zis ea, aș vrea bujori, alb cu roșu. Elegant. Poți să mi faci tu buchetul, Adina. Tu ai mână bună la lucrurile mici. Mariana a râs. Vezi, fata știe să aprecieze talentul tău. Tu nu trebuie să fii patroană ca să fii utilă. Am luat bujorii din frigiderul de flori. Tulpinile erau reci, iar frunzele îmi atingeau încheieturile cu o blândețe care aproape m-a făcut să cedez. Mi-am amintit de Florica, de degetele ei noduroase, de cum îmi spunea să nu tai niciodată prea adânc în tulpină, doar pentru că te grăbește cineva. Floarea se pedepsește singură dacă o rănești prost, spunea ea. Omul nu. Omul trebuie oprit cu acte. Pe atunci credeam că glumește. În timp ce legam panglica roșie pentru femeia căreia soțul meu îi promisese florăria mea, am simțit cheia veche în buzunar. Era cheia de alamă a primei uși, cea pe care Florica o păstrase chiar și după ce schimbasem broasca. O țineam pentru memorie. În dimineața aceea, mi s-a părut că o țin pentru curaj. După ce au plecat, Mariana a luat firma veche și a împins-o cu piciorul spre colțul cu găleți. Arunc-o, i-a spus Lidiei. Nu mai are rost să ținem toate rămășițele. Lidia a așteptat ca Mariana să iasă. Apoi a ridicat firma, a șters-o cu un șervețel și mi-a întins-o. Nu arunc nume, a spus. Atunci am simțit pentru prima oară în ziua aceea că nu eram chiar singură. Am băgat bucata principală în spatele dulapului de ambalaje lângă rolele de hârtie Kraft. De afară se auzea tramvaiul scârțâind pe șinele ude. Numele meu dispăruse de pe ușă, dar nu dispăruse din acte. Și actele, spre deosebire de oameni, nu se lăsau seduse de zâmbetul Biancăi. Seara, după ce am închis florăria, am stat câteva minute pe trotuar sub ploaia subțire. Vitrina reflecta literele noi roșii străine. Bianca Flowers se vedea invers în băltoaca de la bordură. Am atins bucata de firmă ascunsă sub cardigan și am mers spre stația de tramvai 4. Telefonul a vibrat în buzunar. Cristian, vino acasă și nu mai face față de martiră. Mama e supărată. După câteva secunde, alt mesaj. Cristian, și mâine să fii drăguță cu Bianca. Avem nevoie de ea. Nu am răspuns. La semafor, un curier cu geacă galbenă, Alin Dima, a trecut pe lângă mine, ținând o mapă de livrări sub haină. Îl știam din cartier, venea des cu facturi, notificări și cutii de panglici. Mi-a făcut un semn scurt, apoi a fugit spre următoarea adresă. Pe atunci nu știam că semnătura de pe una dintre chitanțele lui avea să fie peste câteva zile una dintre primele pietre scoase din zidul minciunii Marianei. Acasă, Cristian dormea pe canapea cu televizorul aprins. Pe masă era o farfurie cu ciorbă rece și cheile lui aruncate în bolul ceramic de la intrare. Am trecut pe lângă el fără să îl trezesc. În dormitor am deschis dulapul, am scos cutia cu acte a Floricăi și am verificat încă o dată dosarul albastru. Certificatul de moștenitor era acolo, contractul de închiriere era acolo. Copiile facturilor de furnizori erau acolo. Scrisoarea Floricăi cu hârtia îngălbenită și miros slab de lavandă era acolo. Nu da cheia unei familii care râde de acte, scrisese ea la final.
Am închis dosarul. Pe hol, Cristian a murmurat ceva în somn, poate numele meu, poate al ei. Nu m-am dus să verific. În noaptea aceea, pentru prima dată, n-am plâns pentru că mă durea. N-am plâns pentru că undeva sub durere începea să se așeze o liniște exactă rece ca ștampila de pe o hârtie care așteaptă doar să fie citită cu voce tare. În zilele care au urmat deschiderii acelei răni, mi-am dat seama că umilința nu vine întotdeauna ca un strigăt. Uneori vine ca o cutie mutată de pe un raft, ca un scaun pe care nu ți-l mai găsești la locul lui, ca o privire care te ocolește chiar în clipa în care ai nevoie să fii văzută. Florăria fusese mereu un spațiu al gesturilor mici. Învățasem să citesc oamenii după cum atingeau florile, cine rupea frunzele când era nervos, cine mirosea trandafirii înainte să întrebe prețul. Cine alegea crini pentru vină și lalele pentru începuturi. În săptămâna aceea am început să îi citesc pe Mariana și Cristian la fel. Ea nu smulgea totul dintr-o dată. Întâi muta o foarfecă, apoi un caiet, apoi o cheie. El nu spunea, te trădez. Spunea, nu exagera, e temporar, mama știe mai bine. Și astfel, bucățică cu bucățică, încercau să facă din mine o femeie care se îndoiește de propria ușă. Mă întorceam seara la dosarul albastru și îl deschideam fără să scot vreo hârtie. Îmi ajungea să văd colțurile aranjate, copiile legalizate, semnătura Floricăi pe scrisoare. Nu era răzbunare încă, era respirație. În apartament, Cristian se mișca de parcă eu eram musafirul greu de suportat, iar el gazda indulgentă. Își lăsa telefonul cu ecranul în jos, ascundea zâmbete, închidea conversații când intram în cameră. Înainte aș fi întrebat, aș fi rugat, aș fi căutat o explicație care să nu doară. Acum notam ore, nu pentru că nu mai simțeam, pentru că simțeam prea mult și aveam nevoie de ceva care să nu tremure. În acea primă noapte după firma schimbată, am înțeles că numele de pe ușă nu era doar reclamă. Era felul în care un cartier își amintea de tine. Când cineva spunea, merg la Adina, nu se referea numai la o prăvălie cu flori. Se referea la Florica, la mine, la Lidia, la toate mâinile care schimbaseră apa din găleți înainte de răsărit. Mariana nu voia doar să modernizeze o vitrină, voia să taie memoria locului și să pună peste ea zâmbetul Biancăi proaspăt lucios fără rădăcini. Asta m-a durut mai mult decât gelozia. Gelozia are un nume și trece prin corp ca febra. Ștergerea rădăcinilor îți schimbă aerul din cameră. M-am dus în baie și mi-am spălat mâinile mult timp. Apa rece a luat mirosul de crini, dar nu și senzația șurubelniței. În oglindă păream aceeași păr prins neglijent, cearcă-ne buze uscate de la frigul din șop. M-am întrebat dacă așa mă vedea Cristian acum, ca pe o femeie obosită greu de prezentat lumii. Apoi mi-am amintit cum mă privea Florica în primele luni, când stricam aranjamente și plângeam pentru că nu-mi ieșeau buchetele rotunde. Nu ești urâtă când muncești, îmi spunea. Ești adevărată. M-am agățat de propoziția aceea ca de o balustradă. Înainte să adorm, m-am întors cu gândul la prima zi în care Florica îmi dăduse cheia. Nu fusese o scenă solemnă. Nu era muzică, nu era soare perfect, nu erau vorbe mari. Era o marți dimineață, frigul intra pe sub ușa florăriei, iar ea se certa cu un furnizor pentru că adusese trandafiri obosiți la preț de trandafiri de nuntă. După ce a închis telefonul, mi-a aruncat cheia peste teșghea și a spus: deschide tu mâine, eu merg la analize, atât. Abia mult mai târziu am înțeles că aceea fusese prima ei formă de moștenire, nu actul, ci încrederea. Când Mariana mi-a pus șurubelnița în palmă, nu m-a durut doar gestul ei, ci faptul că încerca să transforme încrederea Floricăi într-o piesă decorativă pentru ambiția Biancăi. Mătușa mea nu fusese o femeie ușoară. Își purta oboseala ca pe un șorț vechi spălat de prea multe ori și nu suporta oamenii care se prefăceau că nu văd munca femeilor. Când Cristian venise prima oară în florărie, ea îl privise lung de după o găleată cu garoafe. Zâmbește frumos, îmi spusese după ce plecase, dar se uită la casa de marcat înainte să se uite la tine. Eu m-am supărat atunci. Am apărat iubirea mea cu acea furie naivă a femeilor care cred că prudența celor bătrâne e cinism.
După ani cu firma falsă sprijinită de teșgheaua mea, mi-am amintit fraza ei și am simțit rușinea că o înțelesesem prea târziu. A doua zi, după ce am verificat dosarul, am găsit în cutie și prima copie a contractului de închiriere. Florica îl împăturise cu grijă, iar pe margine scrisese cu creionul: a nu se lăsa la Iancu fără copie. Nu știu dacă se referea la Cristian sau la întreaga lui familie. Poate în înțelepciunea ei aspră nu mai făcea diferență. Am mângâiat rândul acela cu degetul mare. În cameră era întuneric, iar din sufragerie se auzea televizorul pe care Cristian îl lăsase pornit. Pentru prima dată, contractul acela nu mi s-a părut rece. Mi s-a părut ca o ușă încuiată bine de o femeie care chiar moartă încă stătea între mine și mâinile Marianei. În dimineața următoare, când am ajuns la florărie, am observat că Bianca pusese deja un mic suport pentru cărți de vizită lângă casă. Pe carton scria: Bianca Rusu, Creative Manager. Numele meu nu mai era pe ușă, dar numele ei era pe teșgheaua mea. L-am ridicat, l-am privit, apoi l-am pus la loc. Lidia m-a văzut și a deschis gura, crezând probabil că o să arunc. Am clătinat din cap. Lasă el să existe. Ea a înțeles imediat. Unele dovezi trebuie lăsate să se așeze singure în fotografie. Ziua aceea a curs ca apa veche din gălețile de crini limpede la suprafața amară de desubt. Mariana a venit de 3 ori, de fiecare dată cu altă scuză. Odată să verifice dacă am șters praful. Odată să aducă niște rame aurii pentru pozele Biancăi. Odată să mi spună că la lansare nu trebuie să port negru, fiindcă nu îngropăm pe nimeni, Adina, doar trecutul. Am zâmbit. Pentru prima dată, zâmbetul meu nu era supunere. Era spațiu păstrat între mine și reacția pe care o voiau. În primele zile după schimbarea firmei, am început să observ cât de repede se obișnuiesc oamenii cu o nedreptate, dacă nedreptatea poartă haine curate. O clientă nouă a intrat, a citit Bianca Flowers și a întrebat-o pe Bianca dacă poate vorbi cu proprietara. Bianca s-a întors spre mine cu un zâmbet care nu cerea voie și a spus: Adina vă poate ajuta cu partea tehnică. Partea tehnică. Așa devenisem în propria moștenire, mâinile care taie, nu numele care decide. I-am făcut clientei un buchet impecabil, nu pentru Bianca, pentru mine. Refuzam să las munca mea să se urâțească doar fiindcă oamenii urâți stăteau lângă ea. Seara am scris pe prima pagină a unui caiet nou: nu uita ce s-a întâmplat. Nu era un jurnal sentimental, era o listă. Data firmei schimbate, ora la care Mariana mi-a dat șurubelnița. Cine a fost prezent? Ce a spus Cristian? Ce a spus Bianca? Ce a văzut Lidia? La final, am adăugat pentru prima dată, în cuvinte clare, certificat de moștenitor. L-am scris fără articol, ca pe o armă neutră, așa cum apărea în mintea mea când încercam să nu tremur. Nu știam încă momentul exact al confruntării, dar știam că acel cuvânt avea să stea cândva pe teșghea între flori și minciuni, fără să ceară permisiune. A doua zi Mariana a venit la florărie înaintea mea, lucru pe care nu-l făcea niciodată dacă nu avea public. Am găsit-o în spatele casei de marcat cu o eșarfă de mătase la gât și cu rola de bonuri în mână, explicând unei cliente că fata care face buchetele întârzie uneori pentru că artiștii sunt dezordonați. Clienta, o profesoară care cumpăra frezii pentru cancelarie, a roșit când m-a văzut intrând. Mariana nu a roșit. Nu sta la casa de marcat, mi-a spus. O clientă vede fața ta obosită și pleacă. A închis sertarul cu bani, de parcă mi-ar fi închis o ușă în nas. Tu te ocupi de găleți. Bianca vine mai târziu să discutăm vitrina. Casa de marcat e pe codul meu fiscal, am răspuns încet. Iar încep cu hârtia. Mariana a ridicat rola de bonuri și a lovit-o ușor de teșghea. Hârtia nu aduce zâmbet în prăvălie. Lidia era lângă raftul cu eucalipt. A tăiat o tulpină, apoi a notat ceva în carnețelul ei mic, cel cu copertă verde. Nu se ascundea ostentativ. Doar scria când Mariana lua din stoc fără bon, când Bianca alegea flori fără plată, când Cristian intra și cerea cash pentru o comandă urgentă, fără să spună ce comandă. Înainte credeam că Lidia notează orele de livrare, ca să nu uităm nunțile și parastasele.
Abia atunci am înțeles că ia nota și nedreptatea. Pentru ziua în care nedreptatea avea să fie întrebată pe ce bon a ieșit. Bianca a sosit la prânz cu telefonul ridicat pentru un story. Lumina e proastă, a spus, fără să salute. Aș pune bujori albi aici, nu florile astea triste. Și poate scoatem pozele vechi cu doamna aceea. Doamna aceea este mătușa Florica, am spus. A deschis florăria. Bianca a clipit lent, ca și cum i-aș fi dat o informație nefolositoare. Da, dar lumea nu cumpără trecut, cumpără imagine. A luat o rolă de panglică roșie și a învârtit-o pe deget. Asta o păstrez pentru conceptul meu. Conceptul meu, florile mele, rafturile mele, gălețile în care îmi băgasem mâinile în fiecare iarnă până îmi crăpa pielea. Tot ce fusese muncă devenea în gura ei decor pentru intrarea ei în viața lui Cristian. Oana de la brutărie a intrat cu o tavă de cozonac tăiat. Am adus pentru fete, a spus ea, uitându-se când la mine, când la Mariana. Era o femeie solidă cu obrajii mereu înroșiți de cuptor și cu bunul simț al celor care știu că afacerile mici trăiesc una lângă alta ca vecinii de bloc. Nu-i plăcea scandalul. Îi era frică să piardă clienți dacă se punea rău cu Mariana, care avea talent la bârfe. Dar în ziua aceea mi-a lăsat felia cea mai groasă lângă foarfecă fără să spună nimic. Vai, Oana, a intervenit Mariana, să nu-i dai Adinei prea dulce. După aceea adoarme la teșghea și trebuie să muncească Bianca pentru două. Bianca a râs scurt. Lidia a încetat să taie eucaliptul. Clienta cu freziile a privit spre ușă, căutând o scăpare. Eu am împachetat buchetul cu hârtie verde și am lipit bonul pe pungă. 42 de lei, i-am spus clientei. Mariana mi-a smuls bonul din mână. Lasă că învățăm noi fetele să vorbească mai elegant cu oamenii, nu totul e contabilitate. În clipa aceea am înțeles cât de mult se temeau de contabilitate, nu de mine, nu încă, de cifre, de nume pe bon, de faptul că fiecare comandă trecea printr-un sistem care nu știa că Bianca zâmbea mai bine. De aceea Mariana a încercat să mute totul în vorbă, în impresie, în rușine. Dacă florăria devenea o scenă, ea putea fi regizoare. Dacă rămânea o afacere cu acte, ea nu era nimic. Seara la apartamentul nostru din Lipovei, Mariana ne aștepta de parcă locuia acolo. O găsisem de multe ori în bucătărie când mă întorceam amestecând într-o oală sau mutând cănile dintr-un dulap în altul ca să mi-arate că ordinea mea era provizorie. În acea seară, pe masă era ciorbă de burtă usturoi și 3 farfurii. Cristian stătea cu telefonul lângă lingură. Nu l-a întors cu ecranul în jos destul de repede. Am văzut numele Biancăi urmat de mesajul: a ieșit super firma iubire. Mâine facem poze. Mariana mi-a pus farfuria la capătul mesei lângă frigider. Stai acolo, e mai aproape de aragaz. Dacă tot nu știi să fii gazdă, măcar să fii utilă. Cristian a auzit. A ridicat lingura, apoi a lăsat-o suspendată deasupra ciorbei, exact ca un om care putea alege să se opună și alegea să înghită. Las-o, Adina, a spus înainte ca eu să vorbesc. Mama știe ce atrage oamenii, și în casă și în business. Eu nu eram întrebată despre business când era de plătit chiria, am spus. Atunci știam să atrag furnizori, să fac comenzi, să țin clienții. Mariana a împins coșul de pâine spre Cristian, nu spre mine. Ai ținut o prăvălie veche pe linia de plutire, să nu confundăm mila cartierului cu talentul. Bianca are altă prezență. O femeie care vrea lângă un bărbat trebuie să îl ridice, nu să îl tragă după ea printre găleți. Cristian a oftat. Nu începe iar, e doar o perioadă. Semnează câteva hârtii când ți le aduc și scăpăm de tensiunea asta. Ce hârtii? Mai urdulă. Autorizări. Pentru administrare. Nimic grav. Am simțit cum mi se strânge stomacul. Ciorba mirosea a usturoi și a oase fierte, dar mie mi s-a făcut greață nu de la mâncare, ci de la calmul lui. Își pregătise fraza. O repetase probabil cu Mariana. Poate cu Bianca. Eu eram ultima care afla că trebuie să renunț la dreptul de a decide în propria florărie. Telefonul Marianei a vibrat. A deschis grupul de WhatsApp al familiei Iancu fără să se ferească. Nelu trimisese o poză cu noua firmă și textul. În sfârșit, intră și florăria în rândul lumii. Unele fete au nevoie de familie ca să nu rămână cu gălețile. Sub mesaj, 3 fețe care râdeau.
2 verișoare reacționaseră cu inimioare. Mariana mi-a arătat ecranul. Vezi, lumea se bucură. Lumea nu știe al cui e contractul, am spus. Cristian a lovit masa cu lingura. Nu tare, dar destul cât supa să tremure. Iar actele te-ai ascuns toată viața în chitanțe și ștampile. De asta nu poți fi caldă. De asta mama nu poate vorbi cu tine ca cu o noră normală. Am vrut îi spun că o noră normală nu e obligată și predea munca amantei soțului. Dar Mariana abia aștepta o frază urâtă, ceva ce putea scoate din context și trimite grupului. M-am ridicat și am strâns farfuria mea neatinsă. Unde pleci? A întrebat Cristian. Să verific niște hârtii. Măcar ele nu mă fac nebună când le citesc. Duminica următoare, Mariana a mutat spectacolul la ea acasă. Masa era plină sarmale salată de boeuf, cozonac țuică pentru bărbați și zâmbete mici pentru femeile care știau să lovească fără să pară că lovesc. Nelu Iancu stătea în capăt cu telefonul lângă pahar, pregătit să transforme orice replică într-un mesaj vocal. Bianca fusese invitată ca prietenă a familiei, iar eu am primit locul lângă ușa bucătăriei cu spatele la curent. Acolo stai tu, a spus Mariana. E mai ușor să aduci farfuriile. Bianca a primit scaunul de lângă Cristian. Scaunul meu. Nu aveam nevoie de simboluri subtile. Mariana lucra cu semne mari ca firmele luminoase. Nelu a ridicat paharul. Să bem pentru noul început al florăriei, că florile nu fac o femeie patroană. Mai trebuie și cap și familie bună. Și prezență, a adăugat Bianca cu privirea spre mine. În online contează mult să nu pari apăsată. Cristian a zâmbit. Nu mult, destul. Zâmbetul acela mic a făcut mai mult decât toate jignirile Marianei, pentru că el știa. Știa de nopțile în care ajunsesem acasă cu mâinile umflate de frig după ce livrasem coroane funerare și aranjamente de nuntă în aceeași zi. Știa de chiria plătită la timp de furnizorii rugați să mai aștepte de clienții care intrau pentru Florica și rămâneau pentru mine. Știa că nu eram o fată cu găleți. Și totuși zâmbea lângă femeia care mă reducea la asta. După masă, grupul de WhatsApp a început să vibreze. O poză cu Bianca, ținând buchetul alb. O poză cu firma nouă. Un mesaj de la Nelu, Adina, încă se obișnuiește să lucreze pentru familie, dar o învățăm noi. Am făcut capturi de ecran. Una câte una. Nu pentru că voiam să mă hrănesc cu umilință, ci pentru că învățasem de la Florica un lucru simplu: când cineva îți ia numele, nu te grăbi să-ți pierzi vocea. Întâi păstrează dovada. În noaptea aceea, Lidia mi-a trimis 3 fotografii. Prima, Bianca, ieșind din depozit cu 2 role de panglică și 3 cutii de lumânări decorative fără bon. A doua, Mariana, scriind pe un caiet nou, comenzi Bianca Flowers. A treia, un e-mail de la un furnizor redirecționat din greșeală, în care cineva întreba dacă doamna Bianca, noua administratoare, confirmă comanda de trandafiri albi. Am stat pe marginea patului cu telefonul în mână. Cristian respira regulat lângă mine, dormind liniștit după o zi în care mă vânduse pe bucăți mici. Afară, în curtea blocului, un câine lătra rar. În bucătărie, cheile noastre se atingeau în bolul ceramic la fiecare vibrație a frigiderului. Am deschis dosarul albastru și am pus capturile pe un stick mic. Florăria nu mi-o luau într-o singură zi. Mi-o luau pe bonuri mici, pe glume, pe scaune mutate pe flori, fără plată pe tăcerile lui Cristian. Dar tocmai pentru că o luau așa, lăsau urme peste tot. Iar eu începusem să le adun. Slow burn-ul acelor zile a fost mai greu de dus decât scandalul de la firmă. Un scandal mare îți dă adrenalină. O jignire repetată la fiecare oră îți roade genunchii. Mariana venea cu pretexte ridicole să vadă dacă apa din găleți e schimbată, să verifice dacă Bianca are spațiu pentru poze, să numere panglicile ca și cum descoperise brusc contabilitatea. De fiecare dată îmi vorbea pe tonul unei femei care face ordine în casa altcuiva pentru binele tuturor. Nu te supăra, Adina. Dar oamenii cumpără și atmosferă. Nu te supăra, dar tu ai o față de înmormântare. Nu te supăra, dar Bianca aduce lumină. Observasem că oamenii cruzi folosesc des "nu te supăra" ca pe un cuțit învelit într-un șervețel. Cristian venea seara cu aceeași oboseală selectivă.
Era prea obosit să mă apere, dar nu prea obosit să îi răspundă Biancăi la mesaje. Era prea stresat ca să discutăm despre bani, dar destul de relaxat ca să aprobe o comandă de fotografii pentru lansare. Când îl întrebam de stoc, îmi spunea că nu am viziune. Când îl întrebam de Bianca, îmi spunea că sunt geloasă. Când îi aminteam de contract, spunea că stric pacea casei. În realitate, pacea lor era doar liniștea mea forțată. Iar eu începusem să refuz să o mai numesc pace. În zilele de după masa de duminică, grupul familiei Iancu a devenit un fel de piață publică în miniatură. Mesaje despre vreme, poze cu mâncare, glume, despre politică, apoi strecurate între ele aluzii la mine. Unele femei primesc prea mult și mulțumesc prea puțin. O firmă bună se ține cu familie, nu cu mofturi. Să vedem cât rezistă Adina când va trebui să zâmbească la clienții Biancăi. Nu răspundeam. Fiecare mesaj salvat era o cărămidă din zidul lor, iar eu nu voiam să scot cărămizile una câte una cu mâna goală, voiam să le arăt zidul întreg. Lidia a început să lase lângă mine ceaiuri mici, fără comentarii. Oana punea uneori câte o pungă cu covrigi pe raftul din spate și spunea că a greșit cantitatea. Domnul Sever, când venea pentru garoafe, întârzia câteva secunde mai mult, ca și cum prezența lui tăcută putea ține vitrina întreagă. Ajutoarele acestea mici nu rezolvau nimic legal, dar mă țineau om. Există o diferență între a fi salvată și a fi ținută de mână cât îți faci singură salvarea. Eu nu aveam nevoie să vină cineva cu sabia. Aveam nevoie să nu mi se stingă lumina în timp ce adunam hârtii. Particularitatea umilințelor de la florărie era că se petreceau printre lucruri frumoase. Mariana putea să mă lovească printr-o frază despre infertilitate, în timp ce eu curățam un trandafir pentru o mireasă. Bianca putea să vorbească despre viitorul brandului, în timp ce alegea flori pentru masa unui botez. Cristian putea să mi spună că sunt dificilă, în timp ce își aranja manșetele lângă o coroană funerară. Frumosul din jur nu îndulcea nimic. Din contră, făcea totul mai clar. Florile nu erau vinovate, iar eu refuzam să las cruzimea lor să mi strice meseria. Într-o dimineață, Mariana a venit cu o listă de reguli pentru imagine scrisă pe 2 pagini. Nu voia găleți la vedere, nu voia șorțurile noastre vechi, nu voia poza Floricăi, nu voia clienți care aduc atmosferă de cimitir înainte de prânz. Când am citit ultima formulare, am simțit cum mi se strânge mâna pe hârtie. Domnul Sever intra vinerea cu bastonul lui, cumpăra garoafe pentru soția moartă și saluta fiecare floare ca pe un om. Pentru Mariana el era atmosferă proastă. Pentru Florica fusese 20 de ani client de onoare. Nu scoatem clienții vechi, am spus. Nu-i scoatem, a răspuns ea. Îi reeducăm. Bianca știe să aducă alt segment. Lidia Neagu, care tocmai aducea o găleată cu apă curată, a făcut un zgomot mic în gât. Mariana s-a întors spre ea. Ai ceva de spus? Nu, a zis Lidia. Doar că apa murdară se schimbă, oamenii nu. Mi-a venit să râd, dar am coborât privirea în registru. Mariana n-a înțeles imediat dacă fusese jignită. Bianca a înțeles și și-a strâns buzele. În ziua aceea, Lidia și-a câștigat locul nu doar ca martor, ci ca om care nu lăsa șopul să fie rescris fără să ridice măcar o sprânceană. La masa de duminică, Nelu a continuat spectacolul. A povestit cum văzuse el într-o emisiune că afacerile de familie trebuie conduse de bărbați sau de femei cu apariție. Apoi s-a uitat la Bianca. Uite, fata asta are apariție, Adina are răbdare. Toți au râs. Cristian a râs și el, deși mai puțin. Am observat nuanțele uneori, oamenii te trădează și prin volumul râsului. Destul de tare ca să fie de partea agresorului, destul de încet ca să poată spune mai târziu că n-a fost chiar așa. După prânz, Mariana m-a chemat în bucătărie să strâng farfuriile. Bianca a rămas în sufragerie primind cafea în ceșcuța bună. Să nu faci mutra asta la lansare, mi-a spus soacra mea în timp ce îmi întindea o tavă plină. Cristian are nevoie de liniște, nu de ochii tăi de femeie care ține scorul. Am privit farfuriile unsuroase, lingurile, paharele de țuică. Nu țin scorul, am spus. Țin evidența. Nu țin scorul. Nu țin scorul. Nu a înțeles diferența și tocmai de aceea știam că într-o zi diferența avea să o lovească.
În shop, Bianca a început să vorbească despre experiența clientului. Voia lumânări parfumate, colți de selfie, ambalaje cu inițiale aurii, muzică mai tare. Nu ar fi fost nimic rău în idei noi dacă nu ar fi venit la pachet cu ștergerea mea. Eu modernizasem deja, casa de marcat, făcusem pagină online, schimbasem frigiderul de flori cu bani plătiți în rate. Dar Mariana prezenta totul ca și cum florăria fusese o peșteră până a intrat Bianca în tocuri. Odată, când am amintit că raftul nou fusese cumpărat de mine, Cristian a spus: "Nu mai ține evidența fiecărui cui." M-am uitat la raft. Fiecare cui ținuse ani întregi greutatea muncii mele. Normal că îi țineam evidența. Într-o după amiază domnul Sever a intrat și a cerut garoafele obișnuite. Bianca i-a propus trandafiri albi, mai instagramabili. El s-a uitat la ea, apoi la mine. "Soția mea nu a avut Instagram," a spus. "A avut garoafe." I-am împachetat florile în hârtie simplă. Când a plecat, Mariana a oftat: "Clientela asta veche ne trage în jos." Atunci, Oana din pragul brutăriei a spus încet: "Clientela veche v-a ținut chiria plătită." Mariana s-a prefăcut că nu aude, dar eu am auzit. Și am notat. Pentru că uneori un martor începe cu o frază rostită prea încet ca să pară curaj. Săptămâna lansării false a început cu bujori albi. Bianca a intrat în florărie marți dimineață cu o listă scrisă pe telefon și cu o siguranță care nu poate veni decât de la promisiunile unui bărbat mincinos. Voia buhorii, trandafirii ecuadorieni, eucalipt, argintiu, panglică roșie și o arcada mică la intrare. Pentru redeschidere a spus ea: "Nu vreau să pară că preluăm seva vecii, vreau să pară că renaște." "Ce renaște?" am întrebat, ținând în mână foarfeca floricăi. "Brandul," a zis Bianca. "Și poate și familia." Mariana a apărut din spate cu o mapă sub braț. "Nu te uita urât, Adina. Fă buchetul cum cere Bianca. O femeie deșteaptă știe când să stea în umbră ca familia să strălucească." Cristian era lângă frigiderul de flori verificând ceva pe telefon. Când Lidia i-a cerut să semneze ieșirea de stoc pentru bujori, a ridicat din numeri. "Pune pe promoție. E lansare." "Promoțiile se aprobă de Adina," a spus Lidia. "Adina aprobă ce e bine pentru familie," a răspuns el fără să mă întrebe. A scos bani din sertarul casei, nu mulți, dar destui cât să văd gestul. 200, apoi încă 100. I-a pus pe teșghea lângă Bianca. "Pentru imprimeuri. Și pentru fotograful ăla de care ziceai." Din încasările de ieri am întrebat. Cristian m-a privit în sfârșit. În ochii lui nu era rușine. Era iritare. Nu începe cu contabilitatea în fața ei. Ea e motivul pentru care întreb. Bianca a coborât privirea spre bujori, dar colțul gurii i s-a ridicat. "Nu vreau să intru în discuțiile voastre de cuplu. Eu doar ajut." Ajuta luând. Ajuta alegând. Ajuta stând lângă teșghea în rochia ei crem, în timp ce eu legam panglica roșie pentru un buchet care semăna prea mult cu o nuntă falsă. Panglica aluneca printre degetele mele și îmi lăsa o dâră fină ca o tăietură fără sânge. Lidia s-a apropiat cu carnețelul. "Lipsesc 12 lumânări decorative, 8 spray-uri aurii, 3 cutii de panglică și 4 buchete mici de ieri," a șoptit. "Le-am trecut, am făcut poze. Nu te pune în pericol pentru mine," i-am spus. "Nu pentru tine," a răspuns. "Pentru Florica. Și pentru salariul meu, că nu vreau să ajung angajata Biancăi." În acea după, amiază, când am rămas singure, am deschis registrul de intrări. Mariana începuse unul nou pentru Bianca Flowers, dar uitase că furnizorii încă trimiteau facturi pe numele meu. Pe 3 avize apărea semnătura lui Cristian la primire. Pe 2 apărea mențiunea "achitat numerar." Numerarul ieșise din sertarul florăriei. Bianca făcuse deja o listă de cadouri pentru influenceri, iar Mariana vorbise cu un fotograf din cartier ca și cum shopul era al ei. Seara acasă, Cristian mi-a pus în față o hârtie, fără introducere, fără rușine. O simplă foaie scoasă din imprimantă cu titlul "Împuternicire, administrare, activitate comercială." Pe masă era mămăligă rece, iar Mariana stătea lângă aragaz cu brațele încrucișate. Nu știu când venise. Începusem să o găsesc în viața mea ca pe mucegai, apărea unde era umezeală și tăcere.
Semnează Adina, a spus Cristian. Dacă nu poți fi soție, măcar nu sta în calea familiei mele. Am citit foaia până la capăt. Formulări vagi, drept de reprezentare, drept de semnătură pentru comenzi, drept de acces la conturile comerciale. Nu era o simplă hârtie. Era un cuțit pus pe masă cu lama întoarsă în sus. Familiei tale, am întrebat. Mariana a râs scurt. Nu te agăța de cuvinte. Bianca știe să stea lângă un bărbat. Tu știi doar să numeri chitanțe. Cristian n-a contrazis-o. Și pentru că tăcerea lui nu mai era destul, a adăugat: florăria ta a fost mereu o povară pe care eu am făcut-o respectabilă. Acolo s-a rupt căsnicia mea. Nu la firma dată jos, nu la Bianca în scaunul meu, nu la glumele lui Nelu. S-a rupt în bucătăria aceea galbenă peste mămăliga rece, când bărbatul pentru care găsisem scuze ani întregi a spus că munca mea devenise respectabilă doar prin apropierea lui. Am privit pixul pus lângă hârtie. Vârful lui apăsase deja foaia, lăsând o mică adâncitură neagră în locul unde trebuia să fie semnătura mea. Nu semnez. Cristian a clipit. Nu e momentul să faci pe independenta. Nu fac pe independenta. Sunt. Mariana a făcut un pas spre mine. Ai grijă. Femeile care nu dau nimic familiei rămân singure cu actele lor. Mai bine singură cu actele mele decât înconjurată de oameni care vor să le fure. Cristian a prins foaia cu 2 degete și a îndoit-o încet. O să regreți. Bianca măcar înțelege că o familie se construiește împreună. Telefonul lui a vibrat. Bianca. Nu a răspuns, dar nici nu l-a întors. Mi-am pus haina pe mine. Mariana a început să spună ceva despre femeile care fug de discuții, însă vocea ei a rămas în bucătărie ca mirosul de mâncare stătută. Am coborât scările blocului, iar pe palier, vecina de la 2 și-a întredeschis ușa. Am văzut doar lanțul ochiul ei, apoi lemnul închizându-se. În bloc rușinea circulă pe verticală, mai repede decât liftul. Afară ploua. Am mers spre stația de tramvai, fără umbrelă. Cardiganul mi s-a lipit de umeri, iar în buzunar simțeam cheia de alamă ca pe o bucată de soare rece. La colț, sub copertina unei farmacii, Alin Dima, curierul își aranja plicurile într-o geantă impermeabilă. M-a recunoscut și s-a uitat în jur înainte să se apropie. Doamna Adina a spus: nu vreau probleme, dar cred că asta e pentru dumneavoastră. Mi-a întins o copie mototolită umedă la margini. Era dovada de livrare pentru firma Bianca Flowers, destinatar Mariana Iancu. Semnătură clară, dată, oră. Observație: livrat, la florăria Adinei, Timișoara Fabric. Am stat cu hârtia în mână, iar ploaia mi-a curs de pe păr pe obraz. Nu părea mult. O foaie de curier, o semnătură. Dar pe bonul ud numele Marianei se vedea mai clar decât toate discursurile ei despre familie. De ce mi-o dai?" am întrebat. Alin a strâns fermoarul genții. Pentru că doamna Mariana mi-a spus să nu vă las copia. A zis că nu sunteți patroana. Dar eu v-am livrat aici de ani de zile. Știu cine semnează chiriile, cine plătește florile. Și nu-mi place când oamenii mă pun să mint prin omisiune. Mulțumesc. Mai am și confirmarea primei notificări. A refuzat-o domnul Cristian. Dacă vă trebuie, o găsesc. Mi-a lăsat hârtia și a fugit spre următoarea adresă, cu pașii stropind asfaltul. Tramvaiul a intrat în stație scârțâind. Eu nu m-am urcat. Am deschis telefonul. Că dua. Lidia îmi trimisese un folder cu capturi mesajele Marianei către furnizor, poze cu stocuri luate, caietul nou, cu Bianca Flowers. Un audio scurt în care Mariana spunea: pe Adina o scoatem încet, să nu pară brutal. Am ascultat audioul o singură dată. Vocea Marianei era calmă, aproape plictisită, ca și cum eliminarea mea era o curățenie de primăvară. Atunci l-am sunat pe Matei Rădulescu, avocatul pe care mi-l recomandase cândva o prietenă veche a Floricăi. Îl întâlnisem cu 2 săptămâni înainte, când presimțisem că schimbările Marianei nu erau doar aroganță. Îi arătasem certificatul, contractul, facturile. El spusese doar să nu semnați nimic și să păstrați tot ce vi se pare mărunt. În asemenea povești, măruntul ține ușa închisă. Mi-a răspuns după al 3-lea apel. Doamnă Popescu Iancu, am dovada livrării firmei. Mariana a semnat și Cristian mi-a cerut în seara asta
Împuternicire. A tăcut o clipă. În fundal am auzit pagini întoarse. Nu semnați. Nu am semnat. Bine. Mâine veniți la birou cu originalele și cu tot ce v-a trimis Lidia. Dacă vor să facă lansarea, o să le pregătim o deschidere pe care nu o controlează. Am închis telefonul. Tramvaiul plecase, lăsând stația goală și lucioasă. În vitrina farmaciei mi-am văzut chipul ud palid, cu ochii prea treji. Am scos hârtia de livrare din ploaie și am pus-o în geantă între certificat și scrisoarea Floricăi. Cristian îmi spusese că florăria mea fusese o povară. Mariana credea că mă scoate încet. Bianca își alegea bujorii ca pentru o nuntă. Eu în acea seară am ales altceva. Nu scandal. Nu lacrimi în grupul familiei. Nu rugăminți. Am ales ca lansarea lor să fie scena mea. Au existat momente în care mi-a fost teamă. Nu de Mariana, deși vocea ei putea umple un cartier. Nu de Bianca, deși zâmbetul ei îmi făcea stomacul să se strângă. Mi-a fost teamă de oboseala mea. M-am întrebat dacă voi rezista până la final, fără să izbucnesc într-un moment nepotrivit, fără să dau grupului de WhatsApp replica pe care o așteptau, fără să semnez ceva, doar ca să se oprească vocile. În astfel de momente, mergeam în depozit. Închideam ușa și atingeam cu degetele mânerul foarfecii Floricăi. Lemnul era neted de la ani de folosire. Pe lama din stânga rămăsese o pată mică veche de rugină pe care ea nu reușise niciodată să o curețe complet. Unele urme nu te fac murdară, îmi spusese. Te fac atentă. Atenția mea a devenit o formă de supraviețuire. Am început să fotografiez rafturi înainte și după vizitele Biancăi, să salvez bonuri, să cer confirmări pe e-mail în loc de telefon, să vorbesc cu Lidia în fraze scurte fără să o expun, să zâmbesc clienților ca și cum nimic nu se întâmpla, apoi să notez după ce plecau ce se schimbase. Nu era frumusețe în asta. Era muncă, dar munca fusese mereu limba mea. Dacă Mariana avea teatrul ei, eu aveam registrul meu. Și registrul, oricât de urât ar fi adevărul, nu se rușinează să-l țină minte. Cristian nu a devenit crud într-o singură zi, de aceea m-a durut atât de mult. Dacă ar fi fost un monstru de la început, aș fi plecat mai devreme și m-aș fi judecat mai puțin. Dar el fusese omul care mă luase de la spital, când Florica murise, omul care stătuse lângă mine, când am inventariat pentru prima oară toate vazele și mesele, omul care îmi adusese cafea în primele dimineți grele. Apoi încet oboseala lui s-a transformat în pretenția, în dreptul în dispreț. Mariana n-a făcut decât să dea cuvintele de care avea nevoie pentru a nu se simți vinovat. Când mi-a cerut să semnez împuternicirea, am văzut în ochii lui nu numai frică, ci și supărare că îl oblig să fie clar. El ar fi vrut să rămână în zona aceea tulbure, în care toată lumea se preface că nu există trădare, ci doar adaptare, familie, viitor. Semnătura mea i-ar fi oferit exact asta, un mod de a spune mai târziu că am fost de acord. De aceea, pixul acela de pe masă mi s-a părut mai periculos decât toate vorbele Marianei. Vorbele pot fi negate. O semnătură poartă pantofi grei. Înainte de întâlnirea cu Matei, am avut o ultimă conversație cu Cristian, care mi-a arătat că nu mai exista drum înapoi. Era trecut de miezul nopții. Mariana plecase hârtia de împuternicire, stătea încă pe masă, iar el își scosese cravata și o aruncase pe spătarul scaunului. Arăta obosit, dar nu sfâșiat. Asta m-a speriat cât de liniștit poate fi un om după ce încearcă să-ți ia dreptul la propria muncă. De ce faci totul atât de greu? M-a întrebat. Pentru că îmi cer să semnez ceva ce nu e adevărat. Îți cer să ai încredere în mine. Încrederea nu se semnează în alb. A râs fără veselie. Vorbești ca Florica, mereu cu hârtii, mereu cu suspiciuni. Poate de asta a rămas singură. Atunci am simțit o durere nouă mai adâncă decât jignirile despre mine. Puteam suporta multe, dar nu ca femeia care mă crescuse prin muncă și acte să fie folosită drept avertisment. Florica a rămas cu numele ei pe ușă, am spus. Tu cu ce rămâi dacă Bianca pleacă? Nu mi-a răspuns. S-a ridicat și a închis ușa dormitorului între noi. Eu am rămas în bucătărie cu hârtia nesemnată și cu lumina galbenă peste mămăliga rece. Am fotografiat documentul.
Am fotografiat pixul, am fotografiat locul unde numele meu era trecut greșit fără Popescu, doar Adina Iancu, ca și cum ei încercau să șteargă chiar și pe foaie partea din mine pe care nu puteau controla. Acel detaliu m-a făcut să tremur. Nu era o scăpare, era intenție. A doua zi, Lidia mi-a arătat că din depozit dispăruseră și 2 vase mari de ceramică primite de la Florica. Bianca le pusese într-o poză de promovare pe o masă albă sub textul "Noul nostru început". M-am uitat la fotografie până când literele s-au încețoșat. Nu vasele contau. Conta ușurința cu care transforma amintirile mele în decorul ei. Am salvat poza, nu i-am scris, nu am sunat-o. O femeie care îți fură vasul nu va fi convinsă printr-un mesaj despre valoarea lui. Va fi convinsă când va afla că masa pe care l-a pus nu-i aparține. În seara cu Alin, când ploaia îmi curgea pe mâini și bonul de livrare se înmuia la margine, am înțeles ce înseamnă să primești ajutor de la cineva care nu ți datorează nimic. Alin nu era prieten, nu era rudă, nu avea nimic de câștigat, dar avea memoria traseului lui și refuzul de a fi transformat într-o unealtă. Eu duc plicuri, mi-a spus înainte să plece. Nu duc minciuni. Fraza aceea simplă m-a ținut trează până târziu. Într-o lume în care familia îmi cerea să mint pentru ei, un curier îmi amintea că meseria, oricât de modestă, poate avea coloană vertebrală. Cu cât refuzam să semnez, cu atât Cristian încerca alte uși. Într-o dimineață mi-a trimis un link despre delegarea eficientă în afaceri de familie. La prânz, mi-a trimis o poză cu Bianca lângă vitrină și textul "Recunoaște că arată bine". Seara a venit acasă cu flori cumpărate din altă parte, un gest atât de absurd încât aproape m-a făcut să râd. Vreau să încetăm războiul, a spus. Florile erau ambalate prost cu tulpini netăiate. Le-am pus în apă, fără să comentez. Uneori, o minciună încearcă să-ți aducă flori ca să nu observi că încă ține cuțitul în buzunar. În acele zile am dormit puțin. Mă trezeam noaptea și verificam telefonul nu pentru mesaje de iubire, ci pentru capturi noi de la Lidia, pentru e-mail-uri de la furnizori, pentru răspunsuri de la Matei. Oboseala îmi făcea mâinile grele, dar și furia devenea mai clară. Nu mai era o flacără care să mă consume. Era o lampă pusă deasupra unei mese de lucru. Sub ea se vedeau detaliile, data de pe bonul lui Alin, suma retrasă de Cristian, numele Biancăi, pe un draft de comandă. Greșeala intenționată din împuternicire. Tot ce ei numeau dramă era în realitate probă. Biroul lui Matei Rădulescu era într-o clădire veche de lângă Piața Unirii, cu scări de piatră tocite și ferestre înalte pe care ploaia lăsa dungi lungi. În sala de așteptare mirosea a cafea tare, hârtie veche și cerneală de ștampilă. Am ținut dosarul albastru pe genunchi ca pe un animal mic speriat pe care trebuia să îl protejez până îi se recunoștea numele. Când Matei m-a chemat înăuntru, primul lucru pe care l-a făcut nu a fost să vorbească. A întins mâna după certificat. L-a așezat sub lampă și a citit fiecare rând. Certificat de moștenitor după Florica Popescu, a spus: bun propriu, drept de folosință asupra spațiului conform contractului de închiriere prelungit. Facturile de furnizor pe numele dumneavoastră. Casa de marcat fiscalizată în evidențele dumneavoastră. Ei nu au ce să transfere. Am respirat pentru prima oară adânc după multe zile. Nu era ușurare deplină. Era mai mult ca atunci când deschizi o fereastră într-o cameră în care cineva a fumat ani întregi. Aerul curat nu repară pereții, dar îți amintește că poți trăi. Domnule avocat, am spus, nu vreau scandal, vreau doar să nu-mi mai fure numele. El a ridicat privirea. Avea 45 de ani, părul grizonat la tâmple și un calm care nu părea jucat. Uneori, ca să nu vă mai fure numele, trebuie să arătați public cine l-a luat, nu cu țipete. Cu acte, cu martori, cu o notificare corectă, cu o limită pusă în momentul în care ei cred că au câștigat. I-am dat scrisoarea Floricăi. A desfăcut-o cu grijă, iar hârtia a foșnit slab. Florica scrisese cu stiloul ei albastru: Adina, florile le poți pierde într-o zi rece, numele nu. Dacă cineva îți spune că familia are dreptul să, ți ia munca în treabă, lunde a semnat pentru ea.
Când Matei a terminat de citit, a împins scrisoarea înapoi spre mine. Mătușa dumneavoastră a înțeles, oamenii, a spus. Cristian spune că actele mă fac rece. Nu, actele sunt căldura pe care oamenii fără rușine nu o pot confisca. Am zâmbit pentru prima dată. Mic obosit, dar al meu. În următoarele 2 zile, dosarul albastru s-a îngroșat. Lidia a venit la biroul lui Matei după program, cu părul încă mirosind a crini și cu un plic plin de capturi printate. Pe fiecare foaie scrisese data și contextul. Aici Mariana îi spune furnizorului că Bianca aprobă comanda. Aici Cristian ia numerar din casă. Aici Bianca cere flori pentru fotograf fără bon. Aici Nelu pune în grup că Adina a încercat să fure florăria de la familia Iancu. Matei nu a zâmbit. A numerotat fiecare document. Foarte bine. Nu exagerăm. Nu insultăm. Arătăm. Am mers împreună la ghișeul registrului comercial ca să cerem extras actualizat. Lumina fluorescentă bâzâia deasupra noastră, aparatul de bonuri de ordine scuipa numere, iar oamenii stăteau cu mape la piept, fiecare convins că hârtia lui îl doare cel mai mult. Când a venit rândul nostru, funcționara a verificat datele și a ridicat sprâncenele. Nu apare nicio modificare valabilă pe numele Bianca Rusu, a spus. Nici pe Mariana Iancu, nici drept de administrare pentru Cristian Iancu în lipsa unei împuterniciri. Matei a cerut copia confirmată. Ștampila a coborât pe hârtie cu un sunet sec aproape frumos. Fiecare hârtie plictisitoare le lua câte o minciună. Oana a fost cea mai greu de convins. A venit seara la florărie după ce închisese brutăria cu făină pe mâneci și cu ochii obosiți. A pus o pungă cu cornuri calde pe teșghea și a rămas lângă ușă. Nu vreau să fiu băgată în scandal, a spus. Nici eu i-am răspuns, dar scandalul e deja aici, doar că până acum a vorbit numai Mariana. Oana s-a uitat spre vitrina pe care scria Bianca Flowers. Am auzit-o pe Mariana vorbind cu un furnizor. A spus că tu o să fii scoasă încet, că ești instabilă și că firma trebuie trecută pe oameni serioși. Eu am tăcut. Îmi pare rău. Nu i-am cerut scuze, pe care nu le putea repara, i-am cerut adevărul. L-a spus a doua zi în fața lui Matei, simplu, fără ornamente. Când a semnat declarația, mâna îi tremura puțin. Am o brutărie, a zis. Știu ce înseamnă să-ți ia cineva numele de pe ușă. Alin a adus copia de livrare și confirmarea refuzului pentru prima notificare. Domnul Cristian a spus că nu primește hârtii pentru nevastă, la adresa de business a explicat. Asta am scris și în sistem. Matei a cerut să repete fraza. Alin a repetat-o, iar eu am simțit cum un alt șurub ieșea din firma lor falsă. Între timp, Mariana își pregătea lansarea. Grupul de WhatsApp al familiei fierbea. Vineri la 17:00, redeschidere elegantă. Bianca va aduce aer european în florăria noastră. Nelu a trimis un mesaj vocal în care râdea. Să vedem dacă Adina știe să servească prosecco fără să ceară certificat. 2 mătuși au pus aplauze. Cristian mi-a trimis doar atât. Să nu lipsești. Ar fi penibil. Nu am lipsit. Joi noapte am rămas în florărie cu Lidia, aranjând trandafirii albi în cutii mari de carton. Sub unul dintre straturi între hârtie de mătase și frunze de eucalipt am pus dosarul albastru. Lidia m-a privit lung. Ești sigură că vrei public? Ei au făcut publică minciuna, am spus. Nu mai repar în șoaptă ce au stricat cu voce tare. A doua zi dimineață am venit înaintea tuturor. Am spălat teșgheaua, am schimbat apa din găleți, am șters vitrina, până când literele Bianca Flowers s-au văzut perfect. Nu pentru că le acceptam, pentru că voiam ca toată lumea să le vadă înainte să cadă. Am așezat bujorii Biancăi într-un vas alb neatins. Lângă el am pus foarfeca floricăi închisă cu lamele paralele. Nu era o amenințare, era o amintire. Mariana a intrat la prânz agitată și parfumată cu o rochie mov pe care o purta la nunți. Adina, să nu te apuce azi demnitatea. Stai în spate, servește, zâmbește cât poți. Nu vreau fețe lungi când vine lumea. Sigur, am spus. Răspunsul meu calm a făcut-o să se uite atent. Pentru prima dată parcă nu i-a plăcut tăcerea mea. Cristian a venit cu Bianca la braț la 4:30.
Ea purta rochie albă ca o mireasă fără nuntă și a privit aranjamentele de flori cu satisfacție. "E superb," a spus. "Vezi, Adina, când faci ce trebuie iese bine." "Da," am răspuns. "Când fiecare lucru e pus la locul lui, iese bine." Lidia din spate a ridicat o sprânceană și a continuat să așeze paharele. Matei trebuia să ajungă la 5 și 10 numai devreme. Îi cerusem asta. Voiam ca Mariana să vorbească întâi. Voiam ca Bianca să fie prezentată. Voiam ca Nelu să râdă. Voiam ca minciuna să se așeze singură pe teșghea, cu toată greutatea ei, înainte să punem lângă ea certificatul. La ora 5, florăria era plină. Clienți vechi, 2 vecine Oana, cu o tavă de cozonac Nelu, cu telefonul deja pornit câteva rude, care nu călcaseră niciodată prin șop, dar veniseră să vadă cum familia Iancu se ridică. Mariana a întins panglica roșie peste ușă. Cristian stătea lângă Bianca, prea drept, prea mândru, prea orb. Eu eram în spatele teșghelei cu mâna pe cutia de trandafiri sub care dormea dosarul albastru. Înainte să înceapă discursul, am primit un mesaj de la Matei: "Sunt după colț, la semnul dumneavoastră." M-am uitat la firma falsă la bujorii albi, la foarfeca Floricăi, la cheia de alamă prinsă în buzunar. Apoi am privit-o pe Mariana cum ridică paharul. "Dragi prieteni," a început ea, "astăzi familia noastră intră într-o etapă nouă." Și eu am știut că etapa aceea nouă nu era a lor. În biroul lui Matei, legalitatea nu suna ca în filme. Nu era un verdict rostit cu tunete. Era o listă certificat, contract, chitanțe, capturi, notificare, termen, martori. Fiecare cuvânt părea mic, dar împreună formau un gard pe care Mariana nu-l putea escalada cu sarcasm. Matei m-a avertizat să nu transform totul într-o luptă de orgolii. "Nu trebuie să demonstrați că sunteți mai bună decât Bianca," mi-a spus. "Trebuie să demonstrați că ei nu aveau dreptul." Diferența aceea m-a ținut dreaptă, pentru că dacă aș fi intrat în competiția lor, aș fi pierdut chiar și câștigând. Nu voiam să arăt că zâmbesc mai frumos, că aranjez mai modern, că merit mai mult aplauzele. Voiam să arăt că o ușă nu se dă cadou de către cineva care nu are cheia. Pregătirea publică m-a schimbat mai mult decât credeam. Am exersat cu Matei 3 propoziții și atât. Restul urma să îl spună actele. Florăria este a mea prin moștenire. Nu ați avut dreptul să folosiți numele și stocul. De astăzi vorbiți prin avocat. Le-am repetat în tramvai la chiuvetă, în timp ce tăiam spinii trandafirilor, în timp ce Cristian îmi trimitea mesaje seci despre cum să mă îmbrac la lansare. Cuvintele mi se păreau la început străine, prea oficiale. Apoi au început să mi semene. Pentru prima dată după mult timp, frazele mele nu cereau voie. Când am verificat contractele cu Matei, fiecare detaliu m-a întors la Florica. Spațiul din fabric nu fusese niciodată luxos. Avea igrasie în colțul din spate, o ușă care se umfla la ploaie și un calorifer care bătea ca un ciocan iarna. Dar Florica îl plătise la timp, lună după lună, păstrând toate chitanțele într-un dosar legat cu elastic. Nu păstra acte pentru că te temi, îmi spunea. Păstrează-le ca să nu depinzi de memoria celor care te-au rănit. Pe atunci râdeam de obsesia ei. Acum îi simțeam mâna în fiecare pagină. Matei a observat felul în care atingeam hârtiile. "Nu sunt doar documente pentru dumneavoastră," a spus. Am dat din cap. Nu puteam explica mai mult fără să plâng, iar eu nu voiam să plâng în biroul lui nu pentru că lacrimile ar fi fost rușinoase, ci pentru că îmi era teamă să nu mă înmoaie prea devreme. El nu m-a forțat. A pus scrisoarea Floricăi într-o folie transparentă și a așezat-o după certificat, nu înainte. Întâi dreptul, a spus, apoi rădăcina. A fost prima ordine legală care mi s-a părut și ordine sufletească. Pregătirea legală a avut și o parte murdară, nu doar una curată. A trebuit să privesc fiecare cheltuială, fiecare lipsă de stoc, fiecare mesaj în care Cristian îmi folosea munca drept monedă pentru altă femeie. Era ca și cum ai curăța o rană și găsești în ea bucăți mici de sticlă pe care nu știai că le porți. Matei îmi cerea precizie, data, ora, contextul. Lidia îmi aducea caietul verde. Eu adăugam facturile. Oana completa cu ce auzise. Alin confirma livrările.
Dosarul se îngroșa, iar eu, paradoxal, mă simțeam mai ușoară. Nu pentru că adevărul era frumos, ci pentru că nu mai stătea împrăștiat în mine. Stătea pe foi în ordine. La registru funcționara ne-a privit odată peste ochelari când a văzut numele Bianca Flowers menționat în printurile noastre. Asta nu apare nicăieri, a spus. Poate fi denumire comercială, folosită informal, dar fără temei pe actele prezentate. Matei a dat din cap. Pentru mine, propoziția ei a sunat ca o ușă trântită în nasul Marianei, fără temei. Atâtea săptămâni de aroganță, zâmbete, poze și discursuri încăpeau în 2 cuvinte de ghișeu fără temei. Am întrebat dacă e suficient, dacă nu ar trebui să mergem direct într-o instanță, să blocăm totul înainte de lansare. Matei m-a privit lung. Putem trimite notificări, putem acționa formal, dar ei au construit o umilire publică. Dacă acceptați doar soluție privată, vor spune că v-ați speriat că a fost o neînțelegere, că Bianca a renunțat din eleganță. Întrebarea este, ce vreți să rămână în memoria oamenilor? Am știut răspunsul înainte să îl spun. Voiam să rămână masa, teșgheaua, certificatul. Mâna Marianei oprită înainte să îl smulgă. Nu pentru spectacol, ci pentru ca nimeni să nu mai poată povesti alt final. În ajunul lansării, am primit de la Cristian un mesaj: te rog să nu mă faci de râs. M-am uitat la propoziție mult timp. Nu spunea, te rog să nu ne distrugi căsnicia. Nu spunea, îmi pare rău. Spunea să nu-l fac de râs. Rușinea lui conta. A mea fusese instrument. I-am răspuns doar, atunci spune adevărul înainte de ora 5. Nu a mai scris. Prin tăcerea aceea mi-a dat ultimul acord de care aveam nevoie. Dacă el nu avea curaj să oprească minciuna înainte de public, eu nu aveam obligația să îi protejez imaginea după. Când am ascuns dosarul sub trandafirii albi, am simțit o teamă curată, nu frică dezordonată, ci frică de om care știe exact ce urmează. Lidia a pus mâna peste cutie și a spus, Florica ar fi fost mândră. Am clătinat din cap. Florica ar fi zis că am așteptat prea mult. Lidia a zâmbit. Și apoi ți-ar fi dat cafea. Am râs amândouă, iar pentru câteva secunde, Florăria n-a mai fost un câmp de luptă. A fost din nou locul nostru cu lumină galbenă, trandafirii reci și 2 femei obosite, care pregăteau adevărul ca pe un aranjament greu. Matei a insistat să pregătim și fraza pentru momentul în care Mariana urma să plângă. Va încerca, mi-a spus. Nu pentru că îi pare rău, ci pentru că publicul românesc reacționează la o mamă care spune că și-a apărat copilul. Am simțit un nod în gât. Mariana folosise de atâtea ori rolul de mamă, încât mă temeam să nu par eu cea crudă. Matei a așezat o foaie goală în fața mea. Scrieți ce vreți să protejați. Am scris Florica, Florăria, numele, Lidia, viitorul meu. Nu am scris Cristian. M-a durut când am observat. Apoi m-a eliberat. Înainte de lansare, am trecut singură prin Piața Unirii. Ploaia se oprise, iar clădirile colorate păreau spălate aproape ireale. M-am așezat pe o bancă și am scos scrisoarea Floricăi. Am citit-o încă o dată. Nu-mi cerea să fiu dură. Nu-mi cerea să fiu bună. Îmi cerea să fiu întreagă. Am împăturit hârtia și am pus-o la loc în folie. În fața mea, 2 turiști făceau poze fără să știe că o femeie de pe banca aceea repeta în minte cum să și recupereze viața fără să urle. Orașul mergea mai departe. Tocmai de aceea trebuia să merg și eu. Mariana a ridicat paharul și a spus că familia intră într-o etapă nouă fără să mirostească numele. A făcut o pauză mică, așa cum făcea mereu, când voia să lase lumea să înțeleagă cine merită lumină și cine trebuie să stea lângă găleți. În jurul nostru, florile albe erau atât de multe încât aerul devenise greu dulce, aproape sufocant. Pe teșghea paharul cu apă minerală al Biancăi transpira cercuri reci, iar panglica roșie de la ușă vibra ușor de fiecare dată când trecea tramvaiul. Bianca, a continuat Mariana întinzând mâna spre ea, aduce prospețime, eleganță și o imagine de care acest loc avea nevoie de mult. Uneori, ca să mergi înainte, trebuie să ai curaj să lași în urmă lucrurile mici. Nelu a râs primul. Și oamenii mici, a adăugat ridicând telefonul.
Câteva rude au râs din obișnuință, nu din convingere. Oana a lăsat tava cu cozonac pe colțul teșghelei și a rămas cu mâinile în șorț. Lidia stătea lângă frigiderul de flori nemișcată, cu carnețelul verde în buzunar. Cristian îi zâmbea Biancăi ca unui trofeu. Bianca a înclinat capul, acceptând atenția cu o modestie bine exersată. Adina, a spus Mariana brusc întorcându-se spre mine, servește paharele, te rog. Azi avem oaspeți. Am luat tava. Am trecut printre oameni cu pahare de plastic și sticle de apă minerală, iar fiecare pas era o întoarcere a cuțitului, nu pentru că serveam. În florărie servisem mii de oameni și nu mă umilise niciodată munca, mă umilea intenția. Mă puneau să servesc la propria ștergere. Domnul Sever, clientul vechi cu garoafele, a refuzat paharul și mi-a șoptit: nu știu ce se întâmplă, fată, dar nu-mi place. O să se lămurească, i-am spus. La 5:10 clopoțelul ușii a sunat. Matei Rădulescu a intrat fără grabă într-un palton închis cu servieta în mâna stângă. Nu părea amenințător. Asta l-a făcut mai puternic. Mariana l-a privit iritată. Ne scuzați, avem eveniment privat. Știu, a spus el. Am fost invitat de doamna Adina Popescu-Iancu. Pentru prima dată în acea după amiază numele meu complet a căzut în florărie ca un obiect greu. Popescu-Iancu. Nu fata cu gălețile. Nu nora dificilă. Nu angajata tristă. Numele de pe actele pe care ei le ocoleau ca pe o mobilă veche. Cristian s-a apropiat de mine. Ce faci? A șoptit. Pun lucrurile la locul lor. Am așezat tava cu pahare pe teșghea, apoi am tras cutia cu trandafiri albi spre mine. Florile au foșnit, iar câțiva oameni s-au aplecat instinctiv, crezând că scot un aranjament. Am scos dosarul albastru. L-am pus pe teșghea lângă buchetul Biancăi și foarfeca Floricăi. Sunetul cartonului pe lemnul curat a fost mic, dar a oprit râsul lui Nelu. Mariana a făcut un pas. Ce-i asta? Hârtia de care râdeați, am spus. Matei a deschis dosarul. Nu teatral, nu încet ca în filme, ci exact cum deschide un avocat o mapă pe care o cunoaște. A scos certificatul de moștenitor și l-a așezat cu ștampila la vedere. Lumina vitrinei a prins reliefurile de pe hârtie. Bianca s-a uitat întâi la document, apoi la Cristian. El își pierduse zâmbetul. Domnă Mariana, a spus Matei cu voce suficient de clară pentru toți, florăria nu a fost niciodată a fiului dumneavoastră. Tăcerea care a urmat a fost mai adâncă decât orice aplauze. Până și tramvaiul părea să se fi oprit afară. Nelu a coborât telefonul câțiva centimetri. Mariana a râs, dar râsul i-a ieșit uscat. Ce prostie! O florărie nu stă într-o foaie veche de la o mătușă. Ba exact acolo stă dreptul de folosință și transmiterea activității, a răspuns Matei. Certificatul de moștenitor după Florica Popescu, contractul de închiriere prelungit pe numele doamnei Adina Popescu-Iancu, facturile de furnizor și evidențele fiscale arată clar că nicio persoană prezentă aici, în afară de clienta mea, nu avea dreptul să schimbe administrarea numele comercial sau accesul la stoc. Mariana s-a repezit spre document. A fost un gest mic, dar toată lumea l-a văzut. Matei și-a pus palma peste ștampilă. Vă rog să nu atingeți actele. Sunt mama lui Cristian. Nu este o calitate juridică asupra acestei florării. Oana a scos un sunet scurt, poate un oftat, poate un început de râs pe care și l-a înghițit. Bianca a făcut un pas înapoi. Cristian și-a trecut mâna prin păr. Adina, a spus el, hai să nu facem circ, putem discuta acasă. Nu mai discutăm acasă, Cristian. Nelu a încercat să intervină. Totuși, o familie mai rezolvă și între patru pereți. Nu trebuie să vină avocatul cu hârtii peste flori. M-am uitat la el. Tu ai pus poza firmei în grup. Tu ai spus că mă învățați să lucrez pentru familie. Nu între patru pereți ați început. Nelu și-a coborât telefonul complet. L-a întors cu ecranul în jos pe raftul cu hârtie de ambalat. Matei a scos următoarea foaie. Dovada de livrare pentru firma Bianca Flowers, semnată de doamna Mariana Iancu. Alin, care stătea aproape de ușă, a ridicat mâna stângaci. Eu am livrat-o, doamna a semnat. Mi s-a spus să nu las copia doamnei Adina. Mariana s-a întors spre el ca și cum ar fi vrut să îl ardă cu privirea. Tu ești curier.
Nu știi ce livrezi. Știu cine semnează, a spus Alin, și am sistemul cu ora. Matei a pus lângă certificat capturile de la furnizor. Mesaje în care doamna Mariana afirmă că Bianca Rusu este noua administratoare, fără bază legală. Lidia a făcut un pas înainte. Vocea îi era joasă, dar nu tremura. Eu am văzut cine a schimbat comenzile. Eu am văzut cine a luat stoc fără bon. Eu am scris datele. Bianca s-a întors spre Cristian. Mi-ai spus că e florăria voastră. Cristian a deschis gura, dar nu a găsit fraza. Pentru un om care trăise luni întregi din jumătăți de adevăr, întrebarea directă era prea grea. Am spus că o să fie, a murmurat. Ai spus că mama ta a rezolvat actele. Mariana a ridicat mâna. Bianca, nu te lăsa manipulată. Femeia asta a vrut mereu să ne țină cu gâtul sub picior prin amintirea unei mătuși. Cristian a muncit pentru locul ăsta. Cristian a luat bani din casă pentru fotograf și materiale promoționale, a spus Lidia. Aici sunt datele. Matei a confirmat, vom solicita recuperarea sumelor folosite fără autorizare. De asemenea, notificarea de încetare a folosirii numelui Bianca Flowers și a oricărei prezentări false a fost pregătită. Oana s-a apropiat cu mâinile strânse. Eu am auzit-o pe doamna Mariana spunând furnizorului că Adina va fi scoasă încet. Îmi pare rău că n-am spus mai devreme. Mariana a rămas cu gura întredeschisă. Nu pentru că nu avea replici, ci pentru că replicile ei funcționau numai când martorii erau rușinați, nu când vorbeau. Fiecare om pe care îl considerase decor devenea o piesă din dosar. Lidia, Alin, Oana, chiar și Nelu, prin tăcerea lui bruscă, arăta că publicul nu mai râdea unde îi se spunea. Bianca și-a scos telefonul. Mâinile îi tremurau ușor. Cristian, ai folosit banii ei pentru evenimentul meu. Nu e așa simplu. Ba, pare foarte simplu. A privit buchetul alb de pe teșghea, apoi certificatul de lângă el. Toată eleganța ei se subțiase. Nu mai era noua față a florăriei. Era femeia care pozase lângă o ușă pe care nimeni nu avea dreptul să-i o promită. Mariana a încercat ultima dată să ridice vocea. Adina, oprește prostia asta chiar acum. Îți distrugi căsnicia în fața străinilor. Am atins cheia de alamă din buzunar, apoi am scos-o și am pus-o lângă certificat. Nu eu o distrug. Eu doar nu o mai folosesc ca să vă ascund furtul. Cristian a făcut un pas spre mine. Sunt soțul tău. De astăzi ești persoana cu care voi vorbi prin avocat. Clopoțelul ușii a sunat în liniștea care a urmat. O clientă întârziată intrase fără să știe că se terminase o piesă și începea alta. A rămas în prag cu umbrela picurând. Nimeni nu i-a spus nimic. Toți priveau teșgheaua, certificatul cheia, buchetul, firma falsă, foarfeca. Toți acei oameni care râseseră, comentaseră, tăcuseră sau se prefăcuseră că nu văd stăteau acum cu respirația aprinsă între flori albe. Eu am ridicat foarfeca Floricăi și am tăiat panglica roșie de la intrare, nu pentru lansare, pentru oprirea ei. Panglica a căzut pe podea moale fără dramă. Florăria rămâne închisă pentru eveniment, am spus. Mâine se deschide pentru clienți sub numele ei legal. Florăria Adinei. Nimeni n-a aplaudat. Nu era nevoie. În spațiul acela plin de crini, bujori și hârtii citite cu voce tare, liniștea lor a fost mai bună decât aplauzele. Toți au amuțit. Când publicul a amuțit, nu am simțit triumf imediat. Am simțit o oboseală mare, aproape blândă, ca după o furtună care a rupt acoperișul, dar a scos fumul din casă. Mă uitam la fețele lor și vedeam pe rând poveștile care se prăbușeau. Mariana pierdea rolul de mamă care știe tot. Cristian pierdea rolul de bărbat prins între două femei. Rămânea doar bărbatul care alesese profitul și lașitatea. Bianca pierdea rolul de salvatoare elegantă. Rămânea femeia căreia îi se vânduse o minciună poleită. Nelu pierdea publicul, iar eu în mijlocul lor nu câștigam o scenă. Îmi recuperam spațiul în care să respir. Matei nu m-a grăbit. A lăsat tăcerile să lucreze. Fiecare confirmare a venit la timpul ei, Alin, cu livrarea Lidia, cu registrul Oana, cu fraza auzită de la furnizor. Nu a fost un atac. A fost o lumină aprinsă pe rând în camerele în care ei ascunseseră câte ceva. Am observat că Mariana încerca să găsească un colț întunecat în care să se retragă, dar florăria era prea plină.
Oamenii care îi ținuseră partea erau martorii ei acum. De aceea publicul contează uneori, nu ca să te răzbuni, ci ca minciuna să nu, și poată schimba hainele pe drum spre casă. Momentul în care Bianca a înțeles că fusese mințită a fost aproape mai tăcut decât momentul Marianei. Nu mi-a fost milă de ea în sensul simplu. Ea știa că intră într-o căsnicie, știa că mă umilește, știa că se așează pe scaunul meu, dar am văzut totuși cum mi se sparge o altă poveste, povestea că Cristian era un bărbat cu putere, cu bani, cu o mamă care poate aranja orice. Pentru o femeie care venise după statut adevărul, era umilitor nu pentru că mă rănea pe mine, ci pentru că o arăta pe ea prost investită. A strâns geanta la piept și a privit buchetul de bujori ca pe o factură pe care nu mai voia să o plătească. Cristian a încercat să o prindă de cot, dar ea s-a tras. "Nu mă atinge," i-a spus. În altă zi replica aceea m-ar fi durut prin comparație, pentru ea găsea ton, pentru mine găsise tăcere. În ziua aceea însă nu mai aveam loc în mine pentru comparații. Fiecare își primea adevărul în limba pe care o înțelegea. Bianca înțelegea pierderea imaginii, Mariana înțelegea pierderea controlului, Cristian înțelegea pierderea accesului. Eu înțelegeam în sfârșit că nu trebuie să traduc demnitatea mea pentru niciunul dintre ei. După ce am rostit că florăria se redeschide sub numele ei legal, oamenii au început să se miște încet ca după un zgomot puternic. Domnul Sever și-a pus pălăria la piept. Oana a strâns tava cu cozonac, dar nu a plecat. Lidia a luat panglica roșie de pe podea și a așezat-o lângă dosar, nu ca decor, ci ca dovadă mută a ceea ce fusese întrerupt. Mariana respira greu cu obrajii pătați. Pentru prima dată de când o cunoșteam, nu găsea o formulă care să sune ca o autoritate. Repeta doar: "Nu se poate. Nu se poate." Dar se putea. Se putea pentru că niciunul dintre titlurile ei emoționale nu era trecut pe contract. Matei a scos notificările. Acolo, cu clienți încă în shop, i-a înmânat lui Cristian plicul. Folosirea resurselor florăriei pentru eveniment, retragerile nejustificate, comenzile fără aprobare și tentativa de reprezentare fără împuternicire vor fi inventariate. Veți comunica prin cabinetul meu. Cristian a luat plicul de parcă era fierbinte. Bianca îl privea cu o expresie pe care nu i-o mai văzusem, nu dispreț față de mine, ci dispreț față de el. Uneori, pedeapsa cea mai rapidă pentru un bărbat care minte două femei este să fie crezut pentru o clipă de amândouă, apoi să fie citit de amândouă în același timp. Mariana a încercat să se agațe de public. "Nu vedeți că își bate joc de familia noastră?" a întrebat spre rude. Nimeni nu i-a răspuns. Nelu și-a dres vocea, apoi a băgat telefonul în buzunar. Una dintre mătuși și-a aranjat eșarfa și a privit spre raftul cu lumânări. O altă rudă, care îmi trimisese cu o zi înainte un emoji cu aplauze la poza Biancăi, a ieșit afară fără să mă privească. Publicul Marianei nu dispăruse din bunătate. Dispăruse pentru că simțise că scena se întoarce și nu voia să fie prins în cadru. Bianca a desprins încet insigna mică pe care scria Creative Manager. O pusese pe rochie ca pe o promisiune. Acum a lăsat-o pe teșghea lângă buchet. "Să nu mă cauți," i-a spus lui Cristian. "Și să nu spui că am știut de actele astea." A trecut pe lângă mine fără să mi ceară scuze. Nu am oprit-o. Nu toate ieșirile au nevoie de închidere frumoasă. Uneori e destul ca omul să plece din locul pe care n-avea dreptul să-l ocupe. Când șopul s-a golit, rămăseserăm eu, Lidia, Matei și Oana. Pe jos erau câteva petale căzute, panglica tăiată, două pahare răsturnate și firma falsă sprijinită de perete. M-am așezat pe scaunul de la casă. Nu plângeam. Lidia a venit lângă mine și mi-a pus mâna pe umăr. "Gata?" m-a întrebat. M-am uitat la dosar, la certificat, la cheia de alamă. "Nu," am spus. "Abia acum începe partea în care curățăm." Aceasta a fost poate cea mai matură victorie a mea. Să înțeleg că adevărul spus public nu repară singur rafturile, dar îți dă voie să le repari fără să ceri permisiune celor care le-au rupt. Ceea ce nu se vede în poveștile scurte despre dreptate este durata tăcerii de după ce toți au amuțit, fiecare secundă a fost lungă. Mă temeam că o să mi tremure vocea, că o să par crudă, că oamenii vor alege iar lacrimile Marianei în locul hârtiei.
Dar apoi am văzut certificatul pe teșghea ștampila limpede, cheia de alamă, lângă el foarfeca Floricăi închisă. Nu eram singură în fraza mea. În jurul meu stăteau obiectele care supraviețuiseră manipulării. Ele nu aveau emoții de apărat, doar existență. Matei a cerut ca cine filmează să filmeze complet sau deloc. Nelu a închis telefonul. Un tânăr client care intrase pentru un buchet de aniversare și uitase de ce venise a murmurat: "Doamnă, eu pot să revin." I-am spus să rămână dacă vrea, nu mai ascundeam. Mariana a auzit și s-a albit. Pentru o femeie care trăise din controlul cadrului, faptul că un străin putea vedea întregul adevăr era insuportabil. Acolo s-a prăbușit nu doar minciuna, ci și metoda ei. Când Mariana a ieșit în cele din urmă din florărie, nu a trântit ușa. Asta m-a surprins. Își pierduse pentru moment chiar și energia de a face zgomot. A trecut pe lângă firma falsă sprijinită de perete și nu s-a uitat la ea ca și cum obiectul acela nu fusese niciodată ideea ei. Așa sunt unii oameni, când pierd încearcă să abandoneze imediat dovada propriei aroganțe. Cristian a rămas câteva secunde în urmă, uitându-se când la mine, când la Bianca care se îndepărta pe trotuar. Cred că aștepta ca una dintre noi să cheme. Niciuna n-a făcut-o. În viața lui femeile fuseseră multă vreme dispuse îi explice ierte îl tragă de mânecă îi traducă rușinea în oboseală. În ziua aceea rușinea a rămas a lui netradusă. După ce ultimul client a plecat, am încuiat ușa și am stins o parte din lumini. Vitrina încă arăta ca pentru sărbătoare bujori, panglici, pahare, cozonac, carton auriu. Dar în mijlocul tuturor lucrurilor pregătite pentru minciună, stătea dosarul albastru. M-am apropiat și am atins certificatul cu vârful degetelor fără să îl ridic. Hârtia era caldă de la lumina lămpii. M-am gândit că dacă Florica ar fi fost acolo, nu m-ar fi îmbrățișat lung. Ar fi strâns dosarul. Ar fi verificat dacă am făcut copii și ar fi spus: "Bine." Acum schimbă apa la crini că adevărul nu ține florile proaspete. Gândul acesta m-a făcut să râd și să plâng în același timp, dar lacrimile nu mai aveau gust de umilință, erau doar oboseală ieșind din corp. A doua zi dimineață am ținut în mână aceeași șurubelniță pe care Mariana mi-o apăsase în palmă la început. De data asta nu era rece ca o poruncă, era doar o unealtă. Am urcat pe scaun cu Lidia ținându-l bine de spătar și am desfăcut literele roșii ale firmei Bianca Flowers. Plasticul a cedat greu la primul șurub, apoi mai ușor, ca și cum minciuna se prinsese tare numai în primele clipe. Pe trotuar, Oana a ieșit din brutărie cu o tavă de cozonac cald și 2 cafele. "Să aveți putere," a spus ea punând tava pe pervaz. "De data asta, eu strâng șuruburile firmei mele," i-am răspuns. Lidia a râs pentru prima oară după multe zile. Nu tare. Un râs mic de femeie care se teme încă să nu se rupă liniștea, dar care simte că liniștea nu mai aparține dușmanilor. Am scos din depozit literele vechi șterse dar întregi, Florăria Adinei. Lidia le păstrase într-o cutie învelite în hârtie. Când le-am ridicat mirosul de crin și de praf, mi-a adus înapoi o dimineață de acum 12 ani, când Florica mă învățase să deschid șopul fără să lovesc clopoțelul prea tare. "Clopoțelul e ca omul," spunea ea. "Dacă îl sperii de dimineață, cântă urât toată ziua." Am pus literele la loc încet. Un furnizor a sunat la 9:30. Nu știa cum să înceapă. "Doamnă Adina, am primit notificarea avocatului. Pentru noi rămâneți dumneavoastră persoana de contact." "Da." "Da," am spus. "Și vă rog să confirmați în scris." A confirmat. Alt furnizor a trimis scuze pentru e-mail-urile adresate Biancăi, casa de marcat a fost verificată, comenzile ieșite fără bon au fost trecute într-un raport. Matei a trimis notificările formale, încetarea folosirii numelui fals, interdicția Marianei de a intra în spațiul comercial fără acordul meu, solicitarea de recuperare a sumelor folosite pentru evenimentul Biancăi și pregătirea divorțului. Nu a venit poliția. Nu au fost sirene. Viața reală nu pedepsește mereu cu zgomot. Uneori pedepsește cu e-mail-uri reci, cu acces tăiat, cu oameni care nu te mai pot suna fără martor, cu furnizori care nu mai răspund la "sunt mama lui Cristian." Pentru Mariana, asta a fost mai dureros decât o scenă.
Îi luase cineva publicului ei scena. La prânz, Cristian a venit la florărie, singur. Purta aceeași geacă neagră cu care stătuse lângă Bianca la lansare, dar fără femeia aceea lângă el, părea mai mic. A rămas în ușă sub firma repusă și a privit cheia de alamă pe care o agățasem lângă casa de marcat. Putem vorbi. Matei ți-a trimis datele. Nu despre acte. Despre noi. Am continuat să tai spinii unui trandafir. Noi am devenit acte în clipa în care mi-ai pus împuternicirea pe masă. Am greșit. Mama a împins lucrurile. Bianca a înțeles altceva. Bianca a înțeles ce i-ai promis tu. A închis ochii. Pentru o clipă am văzut bărbatul de care mă îndrăgostisem nu pentru că era puternic, ci pentru că părea blând. Dar blândețea fără coloană devine uneori doar o pernă pe care ceilalți își așează cruzimea. Cristian nu fusese târât de Mariana. Mersese singur cu pași mici până la fiecare trădare. Adina a fost o neînțelegere. Telefonul lui a vibrat înainte să termin eu de respirat. Pe ecran a apărut mesajul Biancăi. Ți-am lăsat cheia și cutia cu lucruri la poartă. Ai mințit despre tot. Nu a apucat să-l ascundă. Am privit mesajul apoi pe el. Se pare că și Bianca a înțeles. A plecat fără să cumpere flori. 2 zile mai târziu, prin Matei, a primit cererea de divorț și notificarea de restituire pentru banii folosiți din florărie. A încercat să sune. Nu am răspuns. A încercat să trimită mesaje lungi cu "Mama, presiune, am vrut doar să ne fie bine." I-am trimis o singură frază. Pentru toate discuțiile contactează avocatul. După aceea l-am blocat nu din răutate, ci pentru că orice ușă lăsată întredeschisă era pentru familia lui. O invitație să intre cu bocancii. Mariana a venit într-o marți la ora la care credea că Lidia e la depozit și eu sunt singură. A încercat clanța, dar cheia ei nu mai mergea. Schimbasem broasca. A bătut în geam cu degetele încărcate de inele. Adina deschide. Nu poți să mă tratezi ca pe o străină. Am ieșit până la ușă, dar n-am deschis complet. Lanțul de siguranță era pus. În spațiul comercial, intrați doar cu acordul meu. Eu sunt mama lui Cristian. Știu, dar nu sunteți administrator chiriaș, moștenitor angajat sau furnizor. Cuvintele acelea atât de simple i-au făcut fața să se schimbe. Toată viața ei se sprijinise pe roluri de familie, iar eu tocmai îi arătam că în fața unei uși cu contract, rolul ei nu deschidea nimic. O să rămâi singură, a șoptit. Am fost singură și când stăteam lângă fiul dumneavoastră. Nu am mai avut replică. Pe trotuar, Oana a ieșit cu un coș de pâine și a rămas acolo martor tăcut. Mariana a privit spre ea, dar Oana nu și-a plecat ochii. Atunci soacra mea s-a întors și a plecat mai încet decât venise. Nelu a trimis un mesaj vocal într-o seară. Nu l-am ascultat de la început până la capăt. Am auzit doar primele secunde. Adina, poate am glumit cam mult, nu trebuia să pun în grup. L-am șters. Nu pentru că nu credeam în scuze, ci pentru că unele scuze sunt doar oameni care nu mai vor să fie văzuți lângă rușinea lor. Nu aveam datoria să le curăț imaginea. Lidia a devenit manager operațional la sfârșitul lunii. I-am mărit salariul cât am putut, apoi am scris pe fișa postului cu pix albastru decizie asupra stocurilor furnizorilor și comenzilor zilnice. A citit rândul acela de 3 ori. Florica ar fi zis că exagerezi cu titlurile, mi-a spus. Florica ar fi zis să punem și ștampilă. Am pus ștampilă. Am râs amândouă, iar râsul nostru a umplut florăria într-un fel pe care parfumul bujorilor nu-l putea acoperi. Era un sunet nou, dar nu străin. Divorțul nu a fost dramatic. Holul instituției era rece cu ecou, cu oameni care țineau mape și priveau în podea. Cristian a venit cu Mariana, deși îi spuseseră să nu intre. Ea a rămas pe bancă, strângând poșeta în poală. Nu m-a salutat. Cristian a încercat încă o dată să pară obosit, nu vinovat. Chiar nu se mai poate, a întrebat. M-am uitat la mâinile mele. Nu mai aveau urme de panglică roșie, doar mici zgârieturi de la trandafiri. Nu. Matei a fost lângă mine formal, calm. Nu a vorbit în locul meu, doar mi-a arătat unde să semnez. Când am pus pixul pe hârtie, nu am simțit că îmi pierd căsnicia. O pierdusem în seara cu împuternicirea. Acolo, în holul acela, doar ridicam de pe podea numele meu.
După câteva luni, florăria a intrat într-un ritm curat. Nu mai primeam telefoane de la Mariana. Bianca dispăruse din poveștile cartierului după ce returnase 2 aranjamente neplătite și ștersese pozele cu firma falsă. Cristian plătea eșalonat ce trebuia să restituie. Furnizorii spuneau din nou, doamnă Adina, fără ezitare. Oana lăsa uneori dimineața câte o felie de cozonac lângă casa de marcat, iar domnul Sever a revenit pentru garoafele lui atingând discret firma repusă ca pe o icoană mică. Într-o dimineață după ploaie am deschis singură. Pavajul din fața florăriei mirosea a apă și praf spălat. Tramvaiul a trecut încet cu sunet metalic blând. Am pus cafeaua pe teșghea. Am agățat foarfeca Floricăi pe cuiul de lângă raft și am așezat cheia veche de alamă lângă casă. Clopoțelul ușii s-a mișcat ușor în curent. Pentru prima dată clopoțelul ușii nu m-a speriat. Am ieșit pe mica terasă din față, sub firma curată Florăria Adinei. Literele nu erau noi. Aveau zgârieturi fine urme de ploaie și un colț reparat. Tocmai de aceea îmi plăceau. Nu mai voiam să par neatinsă. Voiam să fiu adevărată. Am băut cafeaua încet, privind cum Lidia aranjează primii crini ai zilei, cum Oana ridică oblonul brutăriei, cum orașul își începe dimineața, fără să știe că pentru mine liniștea aceea era o victorie. Mătușa Florica avusese dreptate. O familie care râde de acte nu trebuie lăsată să țină cheia. Dar eu învățasem ceva în plus, când cineva îți ia numele de pe ușă, nu trebuie să alergi după el urlând. Uneori îl lași să, și cheme martorii să, și pună panglica să, și ridice paharul și să creadă că a câștigat. Apoi deschizi dosarul albastru, pui certificatul pe teșghea și lași adevărul să facă ceea ce oamenii zgomotoși nu suportă. Să vorbească încet, să rămână, să nu se teamă de nimeni. Pacea de după nu a venit într-o zi. A venit în gesturi mici aproape banale. Prima factură confirmată corect. Prima dimineață fără mesaj de la Mariana. Prima clientă care a intrat și a spus, mă bucur că ați rămas dumneavoastră. Prima seară în care am încuiat fără să verific de 3 ori dacă firma e încă acolo, am descoperit că trupul își amintește frica mai mult decât mintea. Săptămâni întregi, clopoțelul ușii mă făcea să ridic capul brusc. Pașii pe trotuar îmi păreau ai Marianei. O mașină oprită prea mult în față îmi strângea stomacul. Apoi, încet, sunetele au redevenit sunete. Clopoțelul era client. Pașii erau trecători. Mașina era doar cineva care căuta loc de parcare. Într-o duminică am găsit în sertar panglica roșie căzută la lansare. O păstrase Lidia, fără să știe dacă trebuie aruncată sau nu. Am ținut-o în mână câteva secunde. Nu mai durea la fel. Am tăiat-o în bucăți mici și am folosit-o la 3 buchete pentru 3 cliente diferite, o fată care își cerea iertare de la mama ei, un bătrân care mergea la aniversarea soției și o profesoară care voia ceva vesel pentru cancelarie. Așa se vinde că uneori lucrurile nu dispar, ci își pierd stăpânul. Panglica care fusese martoră la furt a devenit doar panglică, iar florăria în sfârșit a redevenit locul unde lucrurile tăiate frumos puteau trăi mai departe. După divorț, au fost oameni care mi-au spus să iert ca să nu car amarul. Îi ascultam politicos, apoi schimbam apa florilor. Iertarea despre care vorbeau ei semăna prea mult cu vechea mea tăcere. Nu voiam să trăiesc cu ură, dar nici să numesc pace, întoarcerea într-o cameră în care cineva îți pregătește din nou șurubelnița. Pentru mine vindecarea a însemnat să nu-i mai las să intre, să nu citesc mesajele lungi ale lui Cristian, să nu răspund auditurilor morale ale rudelor, să nu explic de 10 ori de ce o femeie are voie să și păstreze bunul propriu numele și ușa. În florărie, viața a continuat cu acea încăpățânare a lucrurilor vii. Lalelele se deschideau prea repede dacă era cald. Crinii pătau mesele dacă nu le scoteam staminele. Trandafirii veneau uneori cu spini ascunși sub frunze mari. Nimic nu devenise perfect. Dar imperfecțiunile erau din nou ale muncii, nu ale fricii. Seara când trăgeam grilajul și stingeam lumina, priveam firma de deasupra ușii și nu simțeam triumf. Simțeam responsabilitate. Numele meu fusese salvat, dar acum trebuia trăit. Zi după zi, fără spectacol.
Și asta poate era partea cea mai frumoasă. Lunile care au urmat m-au învățat că independența nu este o stare spectaculoasă. Nu te trezești în fiecare dimineață cu muzică în fundal și cu sentimentul că ai învins. Uneori te trezești obosită cu facturi de plătit cu furnizori care încă întreabă prudent dacă s-a rezolvat situația cu clienți curioși care încearcă să afle detalii. De fiecare dată a trebuit să aleg cât spun și cât păstrez. Am învățat să răspund simplu. Florăria a rămas pe numele ei legal. Ne ocupăm de flori. La început mi se părea prea puțin. Apoi am înțeles că nu orice rană trebuie transformată în poveste pentru fiecare trecător. Cristiana a încercat o vreme să intre prin oameni comuni. O verișoară m-a sunat mi spună că el e deprimat. Un prieten vechi mi-a scris că poate am fost prea dură cu publicul. Mariana a trimis printr-o vecină o pungă cu nuci și mesajul că în familie se mai greșește. Am refuzat tot, nu cu furie, cu același tip de răspuns. Nu primesc mesaje indirecte. Limita repetată devine într-un final limbă oficială. Oamenii au încetat să mai vină cu scuzele lor ambalate în politețe. Într-o seară după ce am închis, am găsit pe teșghea o fotografie veche. Lidia o descoperise într-un sertar Florica mai tânără, stând sub firma originală cu un buchet uriaș de gladiole în brațe. În spatele ei se vedea aceeași ușă, același clopoțel, aceeași stradă din fabric, doar fără toate rănile pe care le adăugasem noi între timp. Am pus fotografia într-o ramă simplă și am agățat-o pe peretele din spate, nu în vitrină. Nu voiam să folosesc memoria Floricăi ca reclamă. Voiam să o țin aproape de locul unde tăiam flori, acolo unde mâinile ei încă păreau să mă corecteze. În ziua în care am semnat ultimele acte de divorț, nu am mers la restaurant, nu am cumpărat șampanie, nu am postat nimic. M-am dus la florărie, am schimbat apa la crini și am făcut un buchet mic pentru mine, lalele albe eucalipt și o singură garoafă roșie. L-am pus pe teșghea lângă cheia de alamă. Apoi mi-am făcut cafea și am stat pe terasa umedă, privind cum ploaia curge pe marginea firmei. Popescu Iancu nu mai era o rană, ci o etapă. În acte urma să revin la Popescu. În cartier. Oamenii îmi spuneau oricum Adina. Pentru prima dată, niciun nume nu mă mai ținea captivă. Spre seară a intrat o fată tânără, poate 20 de ani, cu ochii roșii. Voia flori pentru ea însăși, dar îi era rușine să o spună. Nu e pentru nimeni, a murmurat, doar am avut o zi proastă. I-am făcut un buchet mic cu frezii și verdeață și i-am legat o panglică subțire. Când a întrebat cât costă, am scuturat capul. Prima floare pe care ți-o cumperi ca să rămâi întreagă e din partea casei. A zâmbit printre lacrimi. După ce a plecat, clopoțelul a sunat încet. Am știut atunci că florăria nu fusese salvată doar ca bun contract sau moștenire. Fusese salvată ca loc în care o femeie putea intra rănită fără să fie făcută mică. În lunile de după am schimbat mai puține lucruri decât s-ar fi așteptat lumea. Nu am vopsit pereții în culori noi, nu am aruncat teșgheaua, nu am ascuns poza Floricăi ca să par modernă. Am schimbat ce trebuia broasca parolele furnizorii care acceptaseră prea ușor indicațiile Marianei, felul în care se semnau ieșirile de stoc. În rest, am lăsat florăria să semene cu ea însăși. Asta era victoria, să nu fiu obligată să devin opusul lor ca să dovedesc că am scăpat. Uneori încă vedeam reflexul vechii frici. Când o femeie cu parfum greu intra brusc, îmi încordam umerii. Când cineva râdea prea tare lângă teșghea, mă uitam instinctiv după telefonul lui Nelu. Dar frica fără oameni care să o hrănească zilnic slăbea. În locul ei creștea o liniște practică. Deschideam, vindeam, plăteam, semnam, râdeam cu Lidia. Beam cafea cu Oana, ascultam clopoțelul. Nu era o viață de basm, era mai bună. Era o viață în care nimeni nu-mi cerea să dau jos numele meu pentru ca altcineva să pară luminos. Într-o dimineață de toamnă, după ce toate actele importante fusese răsemnate și după ce Cristian încetase să mai trimită mesaje prin alții, am primit o comandă mare pentru o nuntă. Mireasa a cerut bujori albi și panglică roșie. Pentru o secundă, stomacul mi s-a strâns. Culorile acelea aparțineau încă în mintea mea zilei în care Bianca stătuse lângă teșghea ca o promisiune falsă. Lidia m-a privit și a înțeles.
Putem propune altceva, a spus. Am clătinat din cap. Nu, florile nu sunt vinovate. Am lucrat 3 ore la aranjamente. Am tăiat, am legat, am desfăcut, am legat din nou. La final, bujorii albi nu mai semănau cu umilința. Semănau cu o mireasă care nu știa nimic despre mine și avea dreptul să primească ceva frumos. Așa mi-am dat seama că vindecarea nu înseamnă să eviți pentru totdeauna culorile durerii. Înseamnă să le folosești din nou, fără să-ți tremure mâna. Panglica roșie a trecut printre degetele mele ca în ziua lansării, dar acum nu mă tăia. Am făcut nodul final, am netezit capetele și am simțit că recuperez nu doar florăria, ci și meseria de sub amintirea lor. Mariana îmi luase pentru o vreme bucuria lucrurilor mici. Cristian îmi luase încrederea în cuvintele calde. Bianca îmi murdărise bujorii. Dar niciunul nu putea păstra pentru totdeauna ce nu știa să iubească. Iar eu, în liniștea șopului, învățam să iubesc din nou fără să predau cheia.